Îți dau întâlnire în acest boier. Sub faldul înfigurat al cerului, răscolind luminată câteva amintiri, așezând cu grijă pe spătarul scaunului pe cele împărțite, pe cele deprimate, pe cele iremediabil pierdute, căutând un nou prilej de a te revedea. Târziu, un tăvălut de întuneric îmi va zdrobi cu lăcomie încheieturile, condamnându-mă la moarte sigură, de prea multă culoare, de prea multă mireasmă, de albastru venit. Dor de primăvară. Un anotimp cu trăieră prin mine, cu șerpii viselor susurând la tâmple, deschizând cărările, descântând florile, topind întunericul prelins, înfântând de rugăciune, albastre petale, ochi magici de zare peste câmpie, apă ce suie, corăbii de dor, nopți ferecate, pași prin cetate, aripi și pace, iarna se stinge, drum